Și Alina Niche este designer vestimentar. E tot lipoveancă din localitatea Slava Rusă și, în plus, e prezentă în studio. Bine ai venit, Alina! Bună ziua, bine v-am găsit! Mulțumesc frumos pentru invitație! Tu ai un parcurs interesant, o poveste frumoasă, ai fost top model la Milano, nu-i așa? Da. Apoi te-ai întors... După aproape 14 ani de carieră, m-am reîntors în țara mea natală, unde am încercat să fac un business, dar n-am plecat direct de la acest business. Am încercat și alte lucruri, dar pe parcurs m-am gândit și am urmat sfaturile părintești și a bunicilor și tot ceea ce m-au învățat și am hotărât să încerc să promovez tradiția rușilor lipoveni. Avem o tradiție foarte frumoasă. Ai început cu mașina de cusut a bunicii? A bunicii mele, da. Ileana, pe vremea aceea. Ce avem pe masă? Aș vrea să vă vorbesc în primul rând despre nunta tradițională lipovenească. Un sezon foarte încărcat anul acesta. Am devenit probabil nu unicul designer, dar pe locul principal al nunților lipovenești și am aici câteva detalii din ceea ce reprezintă tradiția noastră a rușilor lipoveni. În primul rând, am cununa, care se pune la biserică, se numește chicica la noi, în română nu știu cum aș putea să-i spun. Este o poveste foarte frumoasă. E, practic, părintele... Hai să vă zic povestea de la început. Fata, înainte să se cunune, înainte să se mărite, ea are o coadă. La noi nu este interzis, este practic păcat să stunzi părul și noi atunci avem o coadă, fetele, o coadă împletită, ceea ce reprezintă drumul vieții al fetei. Când fata respectivă își găsește partenerul sau iubitul și se hotără să se cunune la biserică, să-și facă legămintele sfinte, practic această coadă este împărțită în două, semnifică că ea și împarte coada, își mai ia încă un drum, adică al bărbatului și aceste două drumuri ale vieții, practic ea le poartă sub această cunună care este binecuvântată și o poartă tot timpul pe cap. Este un accesoriu de înfrumusețare, dar mai mult tradițional și religios. Și fără acest lucru, noi la biserică, femeile măritate, nu putem să mergem, efectiv, după ce suntem cununate. Da. Și celelalte? E o batistă care se purta înainte, când soldații lăsau batista semn de ocuparea locului de, cum să zic, de logodnă, în semn de logodnă când plecau la război. Iar acestea sunt mătăniile noastre. La biserică se poartă acum, de fapt dintotdeauna se purtau, dar s-au modernizat. Da. Tu înțeleg că nunta la Lipoveni are o semnificație specială, atât pentru miri cât și pentru restul comunității. Da, practic bărbatul este cel care vine și cere părinților fata, că el face jurământul că va avea grijă de ea, că o duce pe un drum bun, că își vor întemeia o familie frumoasă și face această promisiune în fața Domnului. De-aia se merge la biserică, se face această binecuvântare prin această cunună și tot parcursul. Tu în creațiile tale încerci să îmbini, așa cum am văzut, tradiția, dar și modern. Am încercat să reinterpretez un pic, ca să readuc la viață, pentru că am văzut că tineretul l-a pierdut cumva, obiceiurile și tradițiile au fost cumva pierdute și atunci am încercat într-o notă modernă să-l readuc la viață. Dar observ că prin ajutorul acestei note moderne se reîntorc la viață și detaliile tradiționale, pur tradiționale se caută. Da. Ai realizat și costumele pentru ansamblurile folclorice din zonă. Da. Avem o comunitate foarte frumoasă, avem comunități în care se formează grupuri de ansambluri vocale, unde doamnele prestează spectacole pe scenă și atunci eu am venit cu propunerea să le fac ținutele într-un mod tradițional și a decurs bine. Da. Mai ai și alte colecții în afară de cele dedicate? Da, fac tot felul
de haine, nu doar tradiționale, lucrez foarte mult pe comandă, dar în special mă axez pe această nișă de tradițional, pentru că e ceea ce mă reprezintă, fac parte din această comunitate, suntem o comunitate foarte frumoasă și foarte mare și e păcat să nu o readucem la viață prin lucrurile valorile pe care le avem. Da. Mulțumim, Alina Nichei, succes și îți doresc ca foarte multă lume să-ți poarte semnătura prin vestimentația pe care... Doamne ajută! Mulțumesc și eu pentru invitație, mulțumesc tuturor celor care m-au urmărit în această dupămasă. Pot să salut pe nepoțica mea, Maia? Da, te rog! Cred că m-a auzit. Da. Mulțumesc frumos! Succes!